Bă, băieți, să vă prezint și eu un caz cu un țigan spurcat, că n-am nimic cu țiganii, dar am dat de cel mai spurcat, de la Târgoviște. Așa. I-am lăsat mașina să-mi aducă și mi-a dat-o spărât o lună de zile și uite cum mi-a adus. Uite cum mi-a adus, ia uite scaunul la copil. Ia uite. Ia uite cum arată scaunul la copilul meu. Ia uite și pătat pe aici. Pe ce l-am amenințat că dau mașina pierdută, furată, la poliție. Zicea, nu, pleacă duminică. Azi e duminică. Deja o am acasă, la Galați. Mașina. Pleca din Castellion duminică. În ziua când trebuia să plece, cu o zi înainte mă anunță că el deja o are la poartă. În România. La Târgoviște. Ia uite. Miroase a căcat, miroase. A tutun. S-au plimbat băieții pe la mare, nu știu pe unde, că mi-a lăsat și rezervorul gol. Era jumate. Mi l-a lăsat gol. Și s-au plimbat băieții. Și-au cărat curvele și ce-au mai cărat cu ele, uite. Uite cum arată. Banchetă. S-au urcat uzi pe unde au fost la mare. La mare, la piscin, la râu. Nu știu, ia uite, împuțiți. Ia uite. Ia uite. Ia uite cum i-au lăsat. Ia uite. S-au urcat aici. Aici aveam bidoane răsturnate. Să mai vede stacheul de uite. Unul început și unul nou. Și l-a desfăcut și pe la nou ca să-și bată joc. Putea să folosească din la început dacă vrea. Astea răvășite toate. Mi-a dispărut trotineta la fată. Și niște flori de la Eterne. De le cumpărasem de ziua ei. Și al maică sa. Mi le-au furat. Ăsta, Șerban Aurel și Șerban Ion. Cred că Aurel ăsta la că ăsta are niște curve, nu știu pe unde umblă cu el. Și el are copii. Ia uite, ia uite aici ce împuțit, ia uite. Ia uite. Să vedeți și în filmarea, uite. Am urcat ceva, l-a dat scaun. S-o fix o grămadă de bani pe scaun. Uite cum l-a lăsat. Ia uite. Ia uite, ia uite. N-a știut să-l mai pună la loc bine. L-au demontat și l-au lăsat aiurea. Ia uite cum l-a lăsat. Spurcăciunile. Au fumat, s-au dus la distracție, la curve, la mare, la piscine, nu știu unde a fost cu el. Rezervorul gol. Spune spurcatul ăla că nu. Că a consumat 40 de litri în 20 de kilometri, îmi spune el. Eu cu 25 de ani de mecanică. Spune spurcăciune. Aveți grijă care mai puneți mașini și animale cu el. Mi-a dus animale 3 zile fără aer condiționat, mascule aproape moarte. Și eu și ele. Și au ieșit afară și au băut apă mulțumită mie că le-am scos, că dacă nu le scoteam și pe ele. Nici pe ele am scotea, plin de păr de animale. S-au urcat murdari de acolo, s-au plimbat și prin Castellion și pe unde morților s-au plimbat. Ia uite. Ce nu știe domnul Ion, că vor fi 2 plângeri penale. Pentru că mașina asta avea ceva ascuns. Un bănuț inventat de Apple. Mai deștept decât creierul lui. Că e mare, gras și prost. Cum poate încăpea atât de puțin creier într-un corp atât de mare. Auzi, praf mi-a făcut mașina. Nici nu știu să mai pune, uite, l-am desfăcut prin spate. Uite, scaun. Sigur pentru copii, uite cum l-am norocit. Spurcăciunea la Târgoviște. Șerban Ionel. Pe ce îi spun? Ce face Sângeric? Coboară și o bagă în gura mea și intră în casă. Aia face. Miroase a tutun în ultimul hal. S-au distrat, au fost la distracții. Șerban Ionel. La Târgoviște, K9, transport animale. Și pe TikTok. Unul gras ca porcul. Un mârlan prost. 2 plângeri penale ai domnul Șerban. Hai să vii la scara blocului să-mi aduci lucrurile furate. Florile copilului, trotineta și bicicleta și cușcă. Oricum, florile alea și să le pui pe piept la cine i-ai dat trotineta copilului meu. Oprești câte o floare, că au fost vreo 4-5 în sacoșa. Câte o floare.
Una ți-o pui tu pe piept, una nevasta la copii și la cine mi-ai dat trotineta aia? Ăla, Șerban Aurel sau care-ți... Că voi doi sunteți gunele care îmi faceți ăștia. Am dus în Spania la hotel, am închiriat ăluia cameră la hotel, să-mi doarmă ca un câine în furgonet. L-am pus la masă cu familia, m-a băut și a mâncat cât a putut. Și voi așa plătiți. Îmi furați lucrurile din mașină. Și pe aici, nu știu cum a apărut asta aici. Ars. N-am idee cum a apărut asta aici. Și mi-am dat seama că s-a întâmplat ceva, că uite. Că pe acolo e plin de pietre cu lucrări pe la târgul și pe acolo, uite. Uite. Toate pietrele au sărit pe ea. Uite. Uite. Mâncat. Toată vopsau. Tot. Are o dungă nouă pe aici, dar n-are nimic. Asta se polișează, nu e problema de asta. Aveți grijă. Aveți grijă că dă și țepe, nu face facturi. Creat la negru. Și mai ține și animalele în condiții de ține niște lagăre pe 4 roți. Florile alea pe piept să ți le pui tu și la cine ai dat jucăriile la copilul meu.